Gata. Acum o cauți, o identifici. Îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și ne spui cum o percepe Adriana. Am găsit-o la marginea unei păduri, dar arată, cum să spun, cam cum sunt astea de la fotbal, canapelele alea suprapuse, așa, supraetajate, așa, și de o parte a ei și de o parte a ei. Toți care stăteau pe canapelele respective, toți s-au așezat lângă canapele, așa, cum îi spune, în fața ei, în rotund, cum ar veni, dar toți sunt cu spatele la ea, stă jos, toți cu spatele la ea, și ea are niște pantaloni, niște cizme negre, cu un toc din ăsta foarte mic, pantaloni negri, o fustă peste pantalon până la genunchi, are un plovăr din ăsta tricotat negru, toate astea sunt negre, în schimb are un guler alb. Arată exact ca acum și e, cum să spun, parcă îi dojenește, parcă se plimbă cu o mapă în mână în spatele lor și parcă îi dojenește, îi ceartă, îi critică, le atrage atenția, și ăștia de aici, cum să spun, parcă sunt plictisiți de ea, parcă sunt supărați pe ea, parcă efectiv nu vor să o vadă. Nici să o vadă, nici să o audă. De cât timp se află împreună cu aceste persoane? De mult, de puțin? Din viața asta mi spune. Din viața asta? Îmi spune spiritul meu. E din viața asta. E prea dură. E prea autoritară. E prea acidă. E prea critică. Spune spiritul meu. Cine sunt persoanele din preajma ei? În realitatea toate persoanele care le-a cunoscut. Din viața asta? Atât prieteni, cât și familie, cât și vânzători, cât și doctori, cât și tot ce a cunoscut ea în viața asta, tot se află aici. Deci și-a creat legături cu toți prin comportamentul ei. Și a ținut aproape, n-a știut să se deconecteze de ei, nu a reușit să se elibereze și simte povara acestei încărcături? I-a criticat prea des, spune spiritul meu, criticându-i prea des, judecându-i, pedepsindu-i prin astfel de vorbe, e ca și când s-a legat de ei cu un cordon invizibil, spune spiritul meu, iar ea acum va trebui să se așeze în pantofii fiecăruia dintre ei. Da, E ceva de genul, a criticat și a judecat niște aparențe la cum a interpretat ea. Și ca să-și învețe lecția, ea trebuie să se pună în pielea fiecăruia dintre ei, ca să vadă și ea ce înseamnă să fii judecat și să fii criticat doar pe niște aparențe. Deci programul era de acum să ia pe toți la rând și să trăiască fiecare. A face asta deja. Da, a început deja să facă asta. De la bun început, din copilărie face chestia asta. Wow! Și asta o epuizează, așa cum spunea că se simte parcă nu mai are putere, da? O epuizează chestia asta? O și epuizează, o și îndepărtează, o și alungă, în sensul că la ora actuală îmi spune că nu-și poate număra prietenii pe degete. Atât de puțini sunt. Pot să spun ceva? Da, te rog. Nu am avut prieteni în viața mea niciodată, prieteni. Da. Datorită, comportamentului și criticii, așa este, și deci te recunoști, da? Da, în tot ce spune mă recunosc. Foarte bine, Adriana, că ai conștientizat aspectul ăsta. Îți va fi foarte ușor să schimbi programul ăsta. Bineînțeles că nu este al tău, nu ți aparține, o să vedem imediat contractele și cum ai fost tu planificată să-ți creezi singură ca să te învinovățească și să fie programul în continuare să intre
în mecanismul ăsta, bine cunoscut de acum, cred că l-ai înțeles și l-a înțeles toată lumea. Da, și pe mine m-am judecat. Da. Ce-ți mai arată, Amalia, dacă îți mai arată ceva, Adriana? Nu, e foarte important pentru ea să înțeleagă lucrul ăsta ca să poată să-și schimbe atitudinea și comportamentul, spune spiritul meu. Inclusiv pe mine mă critică că e prea cald afară și am o rochie foarte lungă, spune. Partea e subliminală, da. Da, și acum mă critică ceva de genul că de ce în fața ei apar în rochie și în fața altora apar în salopetă. Da, deci ea are un program destul de important pentru ea. Bun, l-a conștientizat și partea fizică și partea subliminală, oare? Partea Nu, subliminală? l-a conștientizat partea fizică, partea subliminală îi se pare ceva normal. Aha, e atât de obișnuită cu programul ăsta încât îi se pare foarte firesc să fie așa. Da, merge pe premisa că adevărul spus în față doare și că ea este foarte directă, de fapt, la care spiritul meu i-a spus că ok, adevărul spus în față de cele mai multe ori este apreciat, dar când este cerut. Da. Pentru că nu întotdeauna este cazul să spunem adevărul, Adriana. Multe persoane nu suportă adevărul și noi dacă îl spunem, ei se simt agresați și ne trimit înapoi energie agresivă, pe care nu întotdeauna noi reușim să o alchimizăm. Și ne încărcăm cu energia lor și zi după zi ne doboară și ne epuizează. Și atunci de ce am face asta? Ca să ce? Să le spunem adevărul pe care ei nu vor să-l vadă? Pe care ei nu-l percep, că nu sunt receptivi, nu sunt pregătiți să-l înțeleagă? Nu, noi spunem și cine captează bine, cine nu, când îi vine timpul. Nu facem cu forța niciodată. Da. Bine. Eu am fost directă întotdeauna. Directă, dar nu forțat, știi? Doar atunci când ți se permite, doar atunci când îți cere și am mai spus eu mereu, cu mâini de fier în mănuși de catifea. Îmbrăcăm gândurile în cuvinte plăcute astfel încât să nu jignim, să nu deranjăm, să nu-i ofensăm, că vezi că oamenii sunt dificili. Fiecare pe nivelul lui de înțelegere și nu putem să... Mai bine stăm în banca noastră, transmitem cine primește bine, cine nu. Altădată. Bine. Hai să vedem, Amalia, dacă mai ți arată vreo imagine, dacă mai are ceva, vreun program mai important, dacă nu le vedem la contracte. Nu mi-arată. Nu-ți mai arată nimic. Îi poți citi informațiile generale despre de unde a venit, câte vieți are acum? Sau te întreb altă dată? Ia vezi. E pregătită? Aș zice că e pleiadiană. Adică în momentul când mi-ai spus de unde vine, primul lucru asta am auzit. Pleiadiană, dar nici nu-mi dă voie să mă apropii prea mult. Bun, hai să o curățăm și după aceea să ne amintești dacă e. Omitem, Adriana, să îți dăm și informațiile astea, că le-ai subliniat în punctele tale. Bun, hai să vedem cu cine a avut ea de-a face, care sunt prietenii, care sunt contractele. Adriana, în gândul tău, chemi acum la comanda ta, pentru că tu ai înțeles că ești propria ta stăpână și nimeni nu te poate manipula și dorința ta este lege pentru toți ceilalți din câmpul tău. Și rogi acum ca toate entitățile din toate timpurile și spațiile pe care le-ai întâlnit și cu care ai făcut contracte, înțelegeri de tot felul în dezavantajul tău, să se prezinte acum în fața ta cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, când număr până la 3, cu toată hotărârea ta, cu toată ființa ta, le ordoni să vină și să se așeze în fața voastră. 1, 2, 3. Acum au venit absolut toți. Și Amalia Ia pe primul om. Da. Anubis, Isis, Dracos, 1, 2, 3, 4 draconieni, 4 hibrizi reptilieni și 6 reptilieni.
Toți au contracte cu critică, cu pedeapsă, cu autopedeapsă, cu condamnare, cu alungare, cu insuficiență, cu blocare emoțională, durere, suferință, iar îndepărtare, părăsire, abandonare, judecată, iar critică. Aici deci mi-a apărut critică de 2 ori cu dublu sens. Adică mi-apare cuvântul critică și judecată, mi-apare așa în 3D și se extompează, iar în 3D și se extompează. Aici a avut de ales conștient, zice. E ales de când a venit Pătera, spune primul om. Ea și-a ales să experimenteze critica și judecata, dar prima dată i s-a dat de ales ceva de genul, ok, le-ai ales să le experimentezi pe astea, cum vrei să le experimentezi? Gen, să te judeci alții pe tine sau să-i judeci tu pe alții? Și ea prima dată și-a ales să-i judece ea pe alții și să-i critique ea pe ceilalți. Și la un moment dat primul om spune că a fost chemată la jumătatea dintre vieți, că astea două, că nu vrea să renunțe la ele, spune, au vrut să-i bage altele și ea nu vrea să renunțe la ele. Oricum, zice, ei s-au băgat altele ca să poată să experimenteze în continuare, dar ceva de genul a vrut să le schimbe. Exact asta spune primul om. Am vrut să le schimb, în sensul că să primească și ea din partea celorlalți critică și judecată și n-a vrut, n-a acceptat chestia asta. A dus-o lungă așa una și bună, adică deja i-a devenit comportament chestia asta. Așa, și mai are suferință, jertfă, amăgire, amăreală, oboseală, renunțare, nevoie, obstrucționare, indiferență, indispensabilitate, Da. obligație, necreere și ardurere. Toate zbifate de 2 ori. Deci l-ai experimentat și paraexperimentat. Da. Deci tu, Adriana, tu ți-ai dorit să experimentezi stările respective, emoțiile respective, dar după aceea ți s-a transformat în obișnuință și a devenit un mod de viață acest comportament al tău. În această viață ai ales să schimbi aceste comportamente, să alegi alt mod de viață. Simt nevoia să explic și tuturor cu ocazia asta că după o hipnoză în care sunteți curățate de toate aceste programe care se ard, se destructurează și scăpați de entitățile purtătoare a acestor contracte, este foarte important ca voi să continuați să lucrați pentru ca mintea voastră să înțeleagă să nu se mai întoarcă la aceste programe. Și acest lucru este individual. Că mai faceți o ședință peste 1 an, peste 3 luni, peste așa, că simțiți nevoia că vă depășește și nu puteți, asta este altceva. Dar întotdeauna este bine de lucrat 1 an, 2, 3, 5, până aproape de 6 ani ca să scăpați de toate aceste programe. Sigur, pentru unii mai devreme, pentru unii mai târziu, în funcție de capacitatea fiecăruia și de colaborarea aici, cu mentalul. Da. Aici completează spiritul meu și spune exact așa. În momentul în care se ajunge la o astfel de curățare, ei de bună voie trebuie să-și activeze conștient zilnic voința de a renunța la astfel de programe și obligatorie deconectarea cât mai des de la conștientul colectiv, unde se știe că conștientul colectiv captează toate aceste programe și le ține acolo și e ca și când unde vede un gol, le trimite înapoi. Fiind conectat la subconștientul colectiv, e ca și când le iei, așa mi-arată că pleacă din tine în conștientul colectiv, din conștientul colectiv în tine, se face tur-retur. Dar dacă ai voință, chiar dacă ești conectat și uiți să te deconectezi o zi, 2, nu este nicio problemă, pentru că tu deja ai voință să respingi acele programe. Și chiar dacă vine, mi-arată că nu mai face click programul respectiv. Știi că tu ai voință, pe ăsta nu-l primesc. Exact. Și trece. Adică să nu intervină teama că tu nu poți.
că voi nu puteți, Adriana. Se poate. Să știi întotdeauna că voința este la voi, că puterea este la voi. Și nu trebuie să faceți eforturi uriașe cu mentalul, cu emoția ca să faceți. Importantă este intenția și repetiția. Sigur că dacă nu vă iese din prima, nu vă descurajați. Continuați să credeți, să accesați voința. Ziceți, eu am voință, eu pot în fiecare zi, eu știu ce vreau și asta vreau. Nimeni și nimic nu poate să mă oblige să fac altfel decât eu vreau. Bun. Continuăm. Matrixul. Ardem contractele, da? Da. Bun. Un foc purificator, îți imaginezi, Adriana, prin voința ta, prin puterea ta. Tu decizi în corpul tău ce să faci. Tu ai ales experiența. Paraziții ăștia nu au suflet, nu au putere, decât prin puterea ta și prin voința ta te manipulează. Deci acum, prin arderea contractului, o să-ți recuperezi toată energia, toată voința și puterea și vei putea să decizi în viitor pentru tine, pentru binele tău suprem, cum îți dorești tu. Și când număr până la 3, toate aceste contracte le dai comandă să se arunce în focul purificator și dorești acum să se destructureze pentru totdeauna absolut toate din scoarță în scoarță. 1, 2, 3. Cu toată puterea ta le-ai dat comandă să le arunce în foc și ei nu pot face altfel decât cum dorești tu. Și completează spiritul meu cu toate ritualurile de cununie și delegarea botezului. Foarte bine. Și dacă a botezat, și dacă a cununat, și dacă tot ce a făcut. Ok. Nu, în viața asta. Din toate Bun, din toate viețile, din toate timpurile, toate cununiile, toate ritualurile făcute la biserică, de oriunde și orice legătură cu Iahve, s-a rupt, s-a tăiat, s-a destructurat acum pentru totdeauna, te-ai eliberat și ți-ai recuperat energia în totalitate. Și acum să mergem mai departe. A mai rămas cineva? Mai trebuie ceva de făcut? Nimeni n-a mai rămas. Foarte bine. Iată voința ta, ce puternic a fost, așa încât au dispărut și s-a curățat tot. Abia acum a devenit blajină. Foarte bine. Acum, partea e subliminal. Da, până acum avea scorțoasă, era scorțoasă. Da. Foarte bine. Programele, asta este. A scăpat de ele și a conștientizat realitatea în care trăiește și se găsește, se vede pe ea așa cum a fost, venită din sursă. Hai să ne spui acum câte vieți a avut, că mi-am adus aminte. 356. E jumătate pleiadiană, e jumătate jupiteraniană. De ce a venit? Adică cum a venit? Nu de ce a venit. Am vrut să spun. De bunăvoie. De bunăvoie a venit, în experiență cum vin majoritatea. A? Cum vin toți, spune. Mai vin și forțați. Mai absorbiți, mai atrași, mai prin accidente cu navele am văzut, da? La asta mă refeream. Da, zice, da, ea face parte din clanul ăla care pur și simplu și-a dorit să intre la facultate. Da. Aici este o facultate pentru suflete, da? Ar considera foarte master, grea. Totuși. Master. Bun. Și spune chestia asta acum că parcă începe să-și amintească, are mai multă claritate. Și culmea îmi spune că nu se judecă. Da, foarte bine. Ar vrea să se amuze, dar nu poate nici să se amuze, dar totodată conștientizează, acum pot să înțeleg. Da, iată cum privești când ești curat. Mai degrabă spune că ar da-o puțin spre regret, dar nici aia nu e bine și nu are altceva ce să facă decât să o dea în acceptare. O decizie foarte înțeleaptă, felicitări. Adriana, acceptă trecutul tău ca pe experiență pentru că nu le vei mai repeta și ai înțeles multe și ești într-adevăr, acum poți să te declari evoluată la capitolele respective pe care le-ai experimentat. Și îmi spune cu toate astea, și cu astea fiind vorba, trebuie să mă debarasez și de armătură, spune.
și și-a scos ca un fel de jumătate de cască după partea dreaptă, care îi ține și ochi, și nas, și gură, și obraz. Are o jumătate de cască din aia de de biciclist, nu de motociclist, așa, pe toată partea dreaptă până la gât, cu umăr cu tot, știi? O așa aruncă în focul purificator. Iar ca un fel de tot un sfert de cască din asta și o scoate, era pusă peste inimă. Un alt sfert de dăsta îl ia din ficat și la fel îl pune în focul purificator. Văd că singură își curăță așa în afară niște paraziți astrali din stomac. După coate se scutură, de spate de la chiar se scutură. Foarte bine. Mi-arată de la rinichi, îmi spune că nu se întoarce ea să iasă. O să rămâi cu imaginea așa, Adriana, dacă nu te mai reconectezi. Așa. Adriana, ne mai auzi? Avem o problemă serioasă, că e zgomot. Adriana, închide dacă mai bine închizi și te reconectezi. Din spate la rinichi se duce și scoate ca două sticluțe din astea mici. Au capac. Adriana, scoate căștile, s-ar putea să fie de la căști, dacă ne auzi. Păi, așa ceva nu mi s-a... Au un capac de plută, sticluțele astea. Și înăuntru sunt ca niște bobite, așa, ca niște cioburi de sticlă colorate către mov. E ca și când asta o auzi și tu? Da. I-am scris să închidă. Se pare că nu ne aude. Cum îi spune? Rinichi. Le-am scos. Le-am aruncat. N-am putut să mă concentrez de la zgomot, să spun mai multe despre ce e. În spate, la plămân, îi scoate ca două gheare, exact așa, ca și când ar fi fost un vultur prins cu ghearele de pe mâinii ei. S-ar fi desprins vulturul, dar ar fi rămas ghearele acolo în plămânul ei. Acum văd că îi scoate spiritul meu toate ghearele respective. O deconectează de la calculatorul central. Mai văd ca un fel de burtieră, dar nu e burtieră, e din fier. Parcă ar fi fost o centură de castitate. Adriana, ne auzi? Adriana, închide că e zgomot mare. Închide și sunt tu din nou. Fantastic. Nici mesajul nu l-aude nici. Sună tu după telefon. Păi dacă n-a închis, ce să fac? Nu, că n-am telefonul ei. O să pun pauză. Gata. Continuăm. Ghearele alea le-a scos și ți-am de sub burtă. Am perceput ca și când ar fi avut o centură de castitate, de fier,
dar prinsă cu până la buric, așa, înaltă, a fost desfăcută, dar a fost desfăcută gen acum, mai de curând. Dar parcă tot o strânge foarte rău peste burtă. Acum percep că spiritul meu o desface și eu aruncă. Îi mai scoatem niște paraziți astrali din intestinul gros. La genunchi percep foarte multe larve astrale. Își ciorchini. Sub degetele de la picioare, la fel, ciorchini de larve astrale. Nu stă bine deloc la capitolul împământare. Da. Ok. Aveau ca un fel de nylon peste ei. Acum văd că e de jos. Iar în nări parcă are praf de piper în nări băgat până sus în frunte. Zici că e în fața mea piperul ăla. Păi de asta zic, asta-ți mai lipsea ție. Acum văd că el absorbe și îl disipează, dar sare așa în atmosferă, știi? Parcă înțeapă la nas, ți... Hai că poate desfundă nasul. Așa. Bun, anulăm, aruncăm tot. Și la gât are dezechilibre foarte mari la chakra gâtului, la plexus solar, inimă. Dezechilibrare la toate, da, mă refer care sunt foarte rădăcina și sacrala. Mai mari. Iar asta, al treilea ochi și chakra coroană, sunt aproape nefolosite. Sunt latente, sunt și în mișcare și în de toate sunt latente. Nu-i mai percep. Alte implanturi? Nu? Nu. Bine, au fost și foarte mari alea, spune spiritul meu, și aveau o acțiune amplificată pe mai mult. Bun, să-i curățăm și linia de potențial de suferință și egregoare, deconectarea de la egregoare. Foarte multe pe dușmănie văd, foarte multe. Egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, dar mă uitam acum la... și-a văzut linia de potențial, dar nu, momentan spune că vrea mai mult timp să se gândească ca să înceapă să construiască pe ea. E în dubii, nu-i acordă prea mare atenție. Să-și curețe programele alea vechi și după aceea să-și creeze ea, că ea încă, da, într-adevăr, nu e la stadiul în care să-și creeze, că are mult de lucru la schimbat programe, l-a curățat linia de potențial. Îi scoate orgoliu, îi scoate supărarea, îi scoate durerea, îi scoate amarul, îi scoate rezistența la schimbare, frica de viitor, frica să iasă din zona de confort, frica de viață, frica de moarte, frica de durere, îi scoate, tristețea, abandonul, critica, autocritica și nevoia de a se pedepsi. Și pune... Orgoliul, egoismul. Orgoliul, egoismul, mândria și lăcomia, ele scoate în principal din zona abdominală, din gât, din gură și din cap. Ura, furia, dorința de răzbunare. Nu îi le mai scoate. Bun. Foarte bine. I-a scos destule. Este destul de pregătită. O să continue ea să-și mai scoată.
Așa. Hai să vedem, vrea să știe, să mă uit pe puncte, vrea să știe despre persoanele, ca să tăiem cordoanele cu persoane. Ne uităm la punctele ei despre persoanele din familie. Are un băiat de 23 de ani, are o soră și 2 frați și un prieten. Să vină toți. S-a întrerupt. Da. Mă auzi? Da, acum da. Așa. Are un băiat, are o soră, 2 frați, un prieten și toți ceilalți, soțul, da, de care încă nu a divorțat, și toți ceilalți care erau în preajma ei la început. Toți sunt karmici, inclusiv copilul a fost karmic și a devenit susținere. Inclusiv frații sunt karmici. A avut karmă foarte grea, în special cu soțul și cu frații. Foarte multe dușmănii între ea și... Tot pe judecată, nu? Sau? Pe judecată, pe critică, pe confiscarea averilor, pe însușire de bunuri materiale de la ei. Adică ceva de genul... percep că frații au știut-o de frică. Este motivul pentru care ea nu reușește să facă cu casa, să ajungă la o rezolvare cu soțul cu casa. Da, corect. Da? Corect. Bun. Și până când, bine, karma oarecum este încheiată, dar nu total, spune spiritul meu. Zice că se simt blocați toți pe plan material. Bineînțeles că se simt blocați toți, pentru că ea și-a însușit de la ei bunuri materiale, iar ei au blestemat-o, i-au trimis, blocaje. I-au trimis foarte multă energie negativă pe bună dreptate și percep că toată energia care i-a trimis-o foarte multă s-a lipit de ea, vieți la rând. Adică spiritul meu spune că nici ei n-au procedat corect, că trebuia să alchimizeze, da? Măcar unul trebuia să aibă conștientizare, să stopeze, dar nici ea n-a conștientizat ca să... Și le-au pasat de la unii la alții, s-au amplificat energiile destructive și așa s-au împovărat. Da? Iată ce înseamnă necunoașterea, neconștientizarea, prin care să învățăm să alchimizăm tot ceea ce primim, astfel încât să ne eliberăm. Alchimizăm prin acceptare, prin iertare, prin înțelegerea faptului că dacă nu facem asta, le cărăm în spate ca pe niște poveri și ne blochează toate realizările. Deci s-a înțeles ce a fost cu cei din viață, să curețe cordoanele, să transmită informații și să smulgă toate aceste cordoane, să elibereze și să se elibereze. Iertare, acceptare și eliberare de ambele părți. Da. Și chemăm acum și pe părinții decedați, trecem dincolo, la transgenerațional. Chemăm părinții decedați, care au murit unul după altul, deși erau pe picioare și bine mersi. Da, pentru că au avut contract între ei, spune tatăl, ca să părăsească. Atât contract cât și promisiune, pact între ei doi, să experimenteze amândoi vieți la rând. Și e, cum să spun, tocmai de aceea, în fiecare viață au murit imediat unul după altul sau amândoi în accident sau au fost omorâți amândoi odată. Să curețe cordoanele și cu ei, cu toți, bunici, străbunici, toți care au venit pe arbore. Dar știi ce mi se pare foarte ciudat? Acum a apărut tipa respectivă la cordonul morților. Care tipă? Care ai spus tu să ne uităm la ea. Deci n-a apărut la vii. Cu care a făcut ea terapie? Prin religii? Cu Iahve? A apărut la morți. Da.
Ai zice că e moartă. Bine, arată moartă. Wow, dar ea este atât de vie și Dar atât nu are cordonul la și atât vie. de vorbăreață și atât de reclamă își face și cu rugăciuni și cu Dumnezeu în gură toată ziua pe la toate posturile. Da. Mm. O Mhm. protejează Iahve? Ce-i face? Pe lângă Se faptul joacă că, cu ea? dar nu e doar cu Iahve, E cu e Lucifer? și cu, Nu, nu, e și cu sursa. Satan Aha. E la sursa falsă conectată? Oh, da, logic. Oh, Da. Grimosul morții ce-i cu asta? a folosit o vrajă din grimosul morții În viațile trecute, că în viața asta, nu știu dacă... în viața asta. În viața asta? Da, în viața asta. Și câtă lume o caută. Viață după viață, după viață, după viață, are conștientizarea asta, că ea poate să facă foarte multe, folosind Da, grimosul așa și morții. zice, da. Tocmai de aceea e ca și când pe ea nu interesează în mod neapărat clienta vie, cât o interesează puterea transgenerațională a clienților. E puterea mult mai mare. Da, într-adevăr, eu o simt foarte puternică și convingătoare Exact, și consideră că ce face ea e corect. Tocmai de aceea, deși o vedem vie, ea de fapt e moartă pentru că lucrează foarte mult cu morții. Cu puterea lor. Corect. Ca să înțelegem. Corect. Deci n-am mai întâlnit caz ca ăsta până acum. Ba, zice că e cea mai puternică din toată România. Așa se consideră. Și cea mai colaboratoare cu Dumnezeu. Și credincioasă. Bine, acum știi cum e. Ce e al ei, e al ei. De puternică, la ce văd aici, este puternică. Este, că altfel nu făcea ce face. Acum o să ne ceară lumea numele, nu știu ce o să facem. Nu dăm niciun Păi nu nume. dăm, sigur că nu dăm, da. Îți dai seama că lumea e curioasă ca să fie. Oricum, cine înțelege și cine cât de cât s-a trezit, nu se mai duce la cei care lucrează cu rugăciuni către Sfinții Îngeri, Arhanghel și așa mai departe. Așa că e treaba lor. Că și dacă se va duce la ea, da, poate să meargă liniștiți. Nu știu dacă ai văzut-o și pe cum o cheamă pe noastră? Cum o cheamă? Dumitrașcu și mai cum? Adriana, pardon. Și pe Adriana, ai văzut ce a zis? Am făcut, n-am mai simțit nevoia să mă duc. Da. Înțelegi? Oamenii care de sunt... ce n-am mai simțit nevoia să se ducă? Pentru că ea neconectându-se, nefiind conectată, neconectându-se cu ea, deci adică înțelegând că nu mai are nevoie de... Nu, pe respectiva terapeută, nu interesează ea ca și clientă, o interesează să se conecteze prin ea la transgeneraționalul ei. Înțelegi? Iar odată ce s-a conectat prin Adriana la transgeneraționalul ei, are legătură directă cu transgeneraționalul Adrianei, dar nu mai are nicio legătură cu Adriana. Adică ceva de genul, ca să nu se zgârmăne prea mult, să se afle chestia asta, clienta nu mai simte nevoia să se ducă la ea. Înțelegi? Da, mă rog. Important e că a înțeles că nu îi face bine, că s-a simțit rău când în ultima vreme. Bun. Așa, unde eram? La puncte. La transgenerațional. Eram la transgenerațional, da. Da. Cine mai e pe acolo? Ce informații mai are de conștientizat? Ce programe mai are de rezolvat din trecut? Transgeneraționalul e puțin cam speriat și acum pot să înțeleg de ce e puțin cam speriat, că e ca și când au fost puși la muncă forțat. Cu terapia de până acum. Deci. Da. Săracii nu mai știu ce să creadă și ce să facă, îi manipulăm când în dreapta, când în stânga. Exact, așa îi percep pe toți. Bulversați. Foarte uniți, adică stă unul lângă altul, dar sunt foarte speriați, nu știu ce vine, știi? Pentru că percep că li se ia din putere brusc. Vai. Și nu prea li se dă înapoi. E ca și când ar trece acum prin tine. Ai văzut când mai simți fiorul ăla ca și când a trecut cineva printre tine? E mult mai dureros la ei.
știi? Pentru că li se ia din putere, brusc. Bun. Rugăm partea subliminală a Adrianei să repare tot ce a făcut Amalia. Vezi cum vorbești cu ea, să-i liniștească să le liniștească sufletele alea, să le dea puterea înapoi, să-și ceară ele puterea înapoi, că așa, prin autorizarea Adrianei, că e vorba de informație, de conștientizare, nu e mare filozofie. Chiar dacă unora li se pare, wow, cum poți să faci așa? Da, se face foarte simplu, pentru că informația odată transmisă, sufletele sunt receptive și știi tu mai bine cum. A stat Adriana de vorbă cu ei, dar în schimb spiritul meu a spus că îi face o deosebită plăcere să se ocupe el de chestia asta și într-adevăr am perceput că pe lângă faptul că Adriana le-a dat informație, spiritul meu i-a multiplicat-o. Ceva de genul le-a dat înapoi și pe respectiva a prins-o de cordon și i-a cerut întreit înapoi și a trimis-o. Și e ca și când a lecuit-o. Probabil i s-a făcut, hai să nu zic rău, puțin mai mult rău i s-a făcut tipei. Și asta pentru că a făcut greșeala care a făcut-o, pentru că altfel a nu... luat neîntrebat. Nimeni nu și-a dat acceptul pentru chestia asta. Iar, cum să spune exact așa, în următoarea viață, dacă Adriana ar fi venit, faptul că Adriana a permis chestia asta, chiar dacă a fost inconștient, în cazul de față, toată karma, toată suferința lor, toată lipsa de puterea lor s-ar fi revărsat asupra ei și ca încălcare liber arbitru și că a permis să se profite de transgeneraționalul și de puterea transgeneraționalului ei, toate s-ar fi aruncat în cârcă lui Adriana. Și ar fi avut o viață de suferință mai mare decât asta. Foarte mare, exact, pentru că unii dintre ei sunt încarnați. Fiind încarnați, îți dai seama că obligatoriu și de acolo le ia putere, știi? Deci cu chestia asta nu ne jucăm. Și spiritul îmi spune, v-am mai avertizat odată, v-am mai spus de puterea strămoșească, că cine știe să o folosească este foarte puternică, dar te-ai folosit de ea tu. În cazul de față, Adriana putea să se folosească de ea, după ce se folosea de ea, le trimitea puterea înapoi. Iar aici chestia asta nu se întâmplă și e, cum să spun, e ca și când tragi până nu mai ai ce să tragi. Îți bagi joc de toți îi lași la pământ. Corect. Tocmai de ori aceea asta e ceva grav de tot. Este foarte grav și tocmai de aceea spiritul spune exact așa, ca să se potolească, i s-a luat de 3 ori mai mult. Este pe drept. Alții ar fi luat înmiit. De acolo are ea putere, probabil, Amalia. Adică ai și zis la început, ia puterea la foarte multe transgeneraționale. Se folosește de putere. E ca și când îi subjugă. Și conectează și la sursa falsă, cu siguranță că da. Asta da, logic. Și au oamenii de suferit și uite așa nu mai ieșim din Matrix. Asta este, probabil că mai e nevoie de timp până vom înțelege mulți că adevărul trebuie să primeze în orice situație și liberul arbitru. Bun. Cam atâta. S-a curățat, s-a eliberat, a deconectat, da. I-a liniștit. Bine. I-a reîncărcat și a liniștit, spune spiritul meu. Mulțumim. Așa. Bun, mergem puțin pe punctele ei până pornim mai departe. Vrea să știe dacă este bine să plece să urmeze băiatul în Olanda. Da. 76%. Vrea să știe dacă mai continuă cu actualul prieten. Mi-a spus numele înainte. 43%. Dacă o trebuie, a fost karmic și cu el, ai zis, a fost karmic cu toți, da? Tot ce a întâlnit ea a fost karmic. Așa, dacă este benefic să înceapă o facultate acum? Nu. Nu. Adică nu mi-a dat 0, mi-a zis direct nu. Ți-a zis clar, păi da.
Activitatea ei actuală, dacă este benefică și dacă este Tot recomandată karmică este. cu persoana respectivă, nu? Unde lucrează. Și trebuie să rămână acolo sau poate să facă ceva, să schimbe și să Karma este schimbe aproape jobul? încheiată, dar dacă ea decide să-și facă iertarea către actuala bătrână și să plece, totul e rezolvat. Are, mă rog, nu și-a proiectat nimica, dar probabil că mai e nevoie de timp ca să-și proiecteze un alt job, da? Se întrezărește ceva? N-am văzut nimic pe linia respectivă și a spus că are nevoie de timp ca să pună, să se gândească, să se hotărască și să pună. E ca și când ea până acum ceva de genul a murit de grijă altora decât să-și facă griji pentru ea și ce face ea. Așa, ce mai aveam? Ia să vedem. Să-i facem conexiunea? Da. Hai să vedem. Imediat Amalia să o conectez iar. Ca să-i facem împământarea. Între timp, hai să-i facem împământarea. Așa, a intrat. Adriana, hai să facem împământarea. Rămâi acolo. Că am ajuns la împământare. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și te conectezi acum cu sfera pură de energie a pământului și te vizualizezi în această lumină puternică, protectoare, cu încredere, cu iubire și recunoștință față de energia pură a pământului și magnetismul și susținerea lui. Și te încarci până în centrul capului și de acolo un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și caută frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale, de unde îți preiei matricea originală și te întorci înapoi. Se face repede pentru că ești în colaborare cu Amalia și Amalia lucrează partea ta subliminală alături de Amalia, nu trebuie să-ți faci griji. Și te întorci în interiorul tău cu toată această energie, în toată această frecvență. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină. Activezi toate memoriile și puterea inimii. Integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Era conectată cu energia pura a sursei, Amalia? Sau cu sursă? Cu falsă? Nu era, da? Cu cea falsă a fost. Era proaspăt conectată cu sursa falsă? Mă interesa dacă era veche, da? Nu. Deci, pe fondul ăsta a fost atrasă și în terapia respectivă, probabil. Bun, deci e foarte important, repet, conștientizarea adevărului în care trăim, a lumii în care trăim pe Terra și a ceea ce se întâmplă, a contextului în care noi experimentăm aici. Că mulți se tot întreabă ce înseamnă conștientizare, ce înseamnă. Asta înseamnă înțelegerea, atât cât putem noi, cât ne permite fiecăruia orizontul prin orizontul cunoașterii, capacitatea de a înțelege și de a percepe realitatea în care trăim. Că nu suntem chiar așa cum am fost mințiți și că realitatea asta este. Mă rog, poate o parte din realitatea este alta decât cea impusă de societate, spune spiritul. Așa, foarte corect. Foarte corect. Mulțumesc. Acum,
Curățarea casei. Spui dacă ai mai multe proprietăți, Adriana, că am uitat să te întreb dacă ai mașină de curățat sau altceva. Mașina nu mai funcționează. Vreau să o radiez. Locuința? Locuința cu soțul? Eu locuiesc când la mătușa mea, când la frații mei. Asta spuneam, îi curăță pe locuri, mai multe locuri. Nu-i curăță una singură în totalitate. Și locul unde lucrează, tot spațiul ei, da? Da. Inclusiv la casa cu soțul. Și casa cu soțul... Jumătate curăță, nu curăță pe toată. Da, merge băiatul, mai merge o dată pe an. Să-l viziteze. Bun. Cât la sută robinetul abundenței? Că zice că ea câștigă, dar nu prea are spor la ei. Da, picură. Și tocmai de-aia nu are spor, pentru că ei s-a luat din bani, mai puțin a plătit cu sănătatea, karma care a avut-o. De-aia nu s-a bucurat de bani niciodată. Da. Exact. A fost un lucru foarte ușor pentru ea, spune spiritul meu. Faptul că ea a făcut bani, dar... S-a salvat și a salvat sănătatea într-un fel, pentru că avea să fie mai rău de atât. Corect. Am înțeles. Tocmai de aceea, pentru ea, picură. Abia acum a început să conștientizeze și percep că robinetul ăsta se dilată puțin. Dar spiritul ei spune că cu cât va intra în acceptare și își va menține acceptarea, cu atât va începe să se bucure de bani și să strângă bani, să economisească bani pentru ea și pentru plăcerile lor. Un lucru care o ajută, repetiția prin cuvinte frumoase gândite la adresa celorlalți. Nu trebuie să le spună în față vorbele frumoase, dar trebuie să-i admire și să-i aprecieze prin gânduri. E ca și când i-ar admira în față. Și chiar dacă o să spui că nu poți deocamdată, Adriana, că ai fost până acum în alt program, acum dintr-o dată repeți până când începi să simți. Pentru că emoția vine după ce convingi mentalul. Prin cuvinte în gând de repetitive. Vă iubesc, vă accept. Da. O chestie care e foarte importantă pentru ea, spune spiritul ei, ea trebuie să se gândească înainte să-i critique și să-i judece că fiecare au lecțiile lor. Unii și le arată pe față, adică poți citi pe fața lor lecțiile și durerea lor sufletească, alții pur și simplu par foarte fericiți la exterior, dar ei suferă foarte mult pe interior. Deci toți au lecțiile lor. Dacă îi întrebi și vorbești cu fiecare în parte, toți au suferințele lor. Aici trebuie să se gândească. Să activeze și compasiunea la adresa lor. Și activezi compasiunea înțelegând, Adriana, că ai văzut bine cum suntem prinși în contracte cum ni se creează comportamentul, ni se amplifică de fapt comportamentul pe care noi îl avem inițial firav, experimentând ce ne-am propus să experimentăm, din cauza acestor paraziți și lumii nevăzute pe care noi nu le știm și nici ei nu le știu și nu înțeleg și habar n-au de ce sunt așa. Că dragii de ei n-au ajuns încă să înțeleagă că nu-i ajută nimeni decât spiritul și sufletul lor și că trebuie să muncească pentru asta. Și stau cu mâna întinsă să le dea Dumnezeu ăla la care am fost greșit îndrumați. Da? Deci să înțelegi și pe ei că știi, orbecă ești, ei trăiesc în beznă și nu înțeleg despre ce e vorba. Și nu avem de ce să-i judecăm, să-i criticăm, decât să-i ajutăm, să le transmitem informații, cuvinte bune, iubire, sentimente, frecvențe înalte și te gândești la ei zilnic și spui curăț și șterg și destructurez tot ce am creat la adresa lor cu gândul, cu vorba și cu fapta. Și anulez tot ce am făcut până acum pentru că vă înțeleg, pentru că sunteți și voi și eu am fost așa și voi sunteți așa și aveți nevoie să vă curățați, să vă limpeziți mintea ca să înțelegeți, să vă purtați mai frumos și să nu mai aibă nimeni motive să vă critique. Pentru că așa se amplifică. Ați înțeles mecanismul. Ce mai avem de făcut? Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 98. Conștientizare? 68. Metabolizare câte zile? N-am înțeles. Metabolizare.
Nu mai mă 9 auzi? zile. Aha. Nu, s-a întrerupt 9 zile. 9 zile. Iată ce receptivă este. E și fluxul mai mare. Bun. Bun, s-au reglat centrii energetici, s-a încărcat, De asta mă uitam lucrează. la aură și la centri, da. Sunt perfect. Probleme de sănătate, ai ceva, Adriana, că nu ne-ai spus nimic decât despre conflicte. Pe corp? Probleme de sănătate, durerile astea și la ochi. Durerile unde au fost implanturi, că le-am găsit. M-am gândit că au legătură. Da. Păi, astea sunt cauzele, nu că au legătură. Implanturile sunt cauzele bolilor. Da, după operația aia, la al 3-lea an de acum trebuie să merg la control la oncologie și n-am făcut acolo s-a găsit centura de casate. Gata, ți-am scos cauza, acum rămâne să lucrezi tu ca să îți menții frecvența înaltă ca să se regenereze și la nivel de celulă, Adriana. Da. Bine. Dacă ne dai acceptul de publicare și noi am încheiat aici, Adriana. Da, sigur că da. Mulțumim. O să vezi tu înregistrarea. Vă deconectați de tot și de toate.